tuturor, bine ați venit la un nou episod din Bucătăria fără gluten. Numele meu este Radu și astăzi am lângă mine pe Mihai. Salut, Radu! Care a revenit la un nou episod în care vom găti niște paste de la zero pentru care vom avea nevoie de următoarele ingrediente. În primul rând vom avea nevoie de 500 de grame de mix farina de la Șar, puțin vinal, în jur de 50 de ml. Folosim un pic de vinal pentru a ajunge la textura aluatului pe care ne dorim. 6 gălbenușuri și în jur de 400 de ml de apă. Hai să facem și paste. Am adăugat farina într-un bol, iar acum vom adăuga și gălbenușurile de ou. Vă recomandăm să folosiți o mănușă pentru acest proces, tocmai ca să, în primul rând, să nu vă murdăriți și, în al doilea rând, să salvați niște timp. Vom adăuga treptat și apa. Opțional puteți adăuga și puțin ulei de măsline, în jur de 2 linguri. Iar dacă vi se pare că aratul este prea lipicios, vom mai adăuga treptat puțină făină. Aluatul de paste trebuie să fie un pic mai tare pentru că trebuie să treacă prin mașina de paste și nu ne dorim să se lipească, să rămână în mașină. Trebuie să treacă cu făina, trebuie să treacă prin mașina de paste. Sfatul cel mai important de la Mihai. Gata. Odată ce am ajuns la textura asta, o vom închide în folia aceasta. Vom înfășura foarte bine folie de plastic. Chiar strâns. Cam așa trebuie să arate bila noastră de aluat, pe care îl vom introduce în frigider pentru aproximativ o oră. Acum, după ce aluatul a stat la frigider, vom face foaie de lasagna, tagliatelle și ravioli d'erbetta. Sper că sunteți la fel de entuziasmați ca noi. Ca mine, cel puțin. Mihai, nu știu dacă... Sunt foarte entuziasmat și eu. Scoatem toată folia pentru că trebuie să rămână să nu se usuce, trebuie să rămână înfoliată cât lucrăm toată pasta. Întindem un pic. Împătrunși de mai multe ori și repetați procesul. Dăm tot timpul cu făina, ambele părți. Mișcăm mărimea și o trecem iar. Mutăm mărimea să fie mai mică din nou. Am așa. Ceea ce rămâne de la prima întindere nu aruncăm pentru că se reface și cu cealaltă bucățică. O vom refolosi. Nu se aruncă nimic, făina fără gluten este destul de scumpă. Punem un linguriță de compoziție pe fiecare pătrățel al foii. Unde simțiți că este compoziția, apăsați în jurul ei, fără să o rupeți. Foarte important. Deci, pentru papardele se face în felul următor. Se pune făină, asta este foaia, se rulează ceva de genul. Și aici, uitați, este o foaie de lasagna. Repetați acest proces pentru mai multe foi pentru a face și rețete de lasagna. Și acum vom continua prin a și găti pastele. O să vă arătăm o rețetă foarte ușoară, dar din moment ce aceste paste trebuie să stea la frigider pentru a se întări, Vom folosi niște pene și vom face o rețetă de alio olio peperoncino. foarte ușoară Foarte și ușoară, rapidă. Peperoncino, ulei, pic de pătrunjel. Am fiert în total
500 de grame de paste. De paste. Și la sfârșit un pic de ulei de măsline.